bun, bună, deci astăzi vreau să vă arăt cum mă alimentez cu MPG Cap, tableta de la compania Apefai. Deci să vedeți. Deci astăzi vreau să mă alimentez cu 50 de litri de gaz și am spun jumate de tabletă. Cât? 55 de litri. Deci jumate de tabletă. Deci jumate de tabletă ne-a rămas pentru următoarea 50 de litri. Deci MPG-ul Cap se folosește mai mult vara, deci acum deja practic e iarnă și o să așteptăm deja câteva ore că greu se dizolvă tableta. Deci vara se folosește mai mult catalizatorul în formă lichidă. De cât timp folosești produsele Apefai? Deci produsele companiei folosesc din ianuarie anul 2013. Și ce economie ai? Deci economie de 21%. Deci este satisfăcut de produsul ăsta, da? Da, foarte tare, ajută, face economie, emisiile de gaze sunt zero, motorul lucrează mai bine. Arată pistoletul la E curat.